Ia mă, ia. Ies, mă, impostor dintr-o... Trapper? Bă, sper să câștigăm, sincer. Ia asta, avem task aici? Nu avem task aici, dar fii atent, vom pune un trap. Unde să punem trap? Bă, lumea intră pe aici, așa că stai că poate sunt Devil Gasher și nu-i bine. Bă, taci, bă! Mamă, s-a auzit cum am pus trapul. Ia să vedem unde suntem, suntem în Electrical. Bă, n-am mai jucat Among Us de mult timp, deci sper să mă înțelegeți. Stăm la security, nu-i nimeni. Mama, asta a fost rapid? Bă, de eu cum văd ce face gradul meu? Deja am apucat să fac intro, că deja asta aici lângă storage. 2 kill-uri? Am văzut că s-a făcut 2 kill-uri. Pot să zic ceva, Ren a fost cu mine, deci n-are cum să fie impostor. Sfârșit. Tu erai Care e la negru care a făcut cheile, deși nu aveam chei? Vreau să zic că Viper e safe. Că nici n-am apucat încă să fac bine intro, că deja am găsit un corp lângă storage. Lângă storage? Eu vreau să zic Da. că Viper e safe. Asta mă lângă storage în stânga sau în dreapta? Da, eu am fost cu Domic. Sus, în stânga sus. Gen, m-am unde dus intra în mai sus. Stai să văd unde zici corpul. La storage, la ușă, acolo? Da. Eram aproape de el. Gen, Da, stai. L-am văzut, dar zic m-am ceva. blocat în capcana. M-am blocat în capcana la Trapper. Deci te-am scris? Cine era ăla care la început a făcut cheile, deși e task comun? Acum, Eu am tăiat-o de cum am văzut. da mă, Rafael, o să zic că eu l-am făcut, Bă, care e Ok, ideea? e Eu Game vin în Mario. storage și n-a fost E niciun Mario. kill în storage, nu știu ce să zic. Bine, e Andrei. Andrei e Jester, nu-l votați. Bă, nu, eu Ok. sunt din storage, m-am dus pe security. atâta. Bă, deci Dați, aveți bă, mă Da, era pe security că eram Hai în... să- Oh, nu știu. Da, am skip, jucat da, pe Hai, skip, să nu skip, avem dovezi. hai, Da, skip, că n-avem. skip. Sau votați-l pe Ren. Bă, dar să facem task, hai să facem task, poate câștigăm la task. La kill-uri, La ă? kill-uri. Bă, Da, zic că e la Dumi. kill-uri. Dacă nu-i Dumi, eu nu mai zic nimic. Ok, deci Dumi este impostor. Da, el e, Votați. 100%. Da, eu sunt al 5 la impostură. Mamă, bă. Ia-le, ții, unde să mergem la... Bă, ora, unde avem task? Da, avem în office aici. Mamă, ce-aș vrea să-mi dea bucata, să mă termin o dată de joc. Stai să suntem aici cu Gamer Mario ăsta. Ok. Bă! Doamne. Bă! Hai zic. Mai punem unul aici. Ok. Da? Renule, mă auzi? Da. Poți să-mi zici de unde ai venit? Are... Hai. Nu, Repede, în 10 nu. secunde. Sunt inginer. Am văzut că Ești ți-a dat inginer? vent, dar de unde Evelyn, ai să venit? rog. Sunt inginer, ce treabă are? Sunt Bă, dacă... inginer. Bă, vreau să-i cu o chestie care o să distrugă tot. Stai Eu sunt puțin. inginer. Nu, stai Bă, puțin. ce să vorbească cine a dat reportul. Zi de unde ai venit. Lasă-mă cu rolul tău, zi de unde ai venit. Repede. Am venit de la Electrical pentru că de-abia după mi-am La dat seama că am... Electrical. De-abia de atunci mi-am dat seama că am abilitatea de a da repair gen fără să Sigur fiu n-ai venit de la acolo. boiler? Sigur n-ai venit de la boiler? Nu, n-am venit de la boiler room, mi-am venit de sus. Cine era lângă mine? Cine era galben? Ok. Viper mă putea vedea. Viper Da, m-a văzut, eu am m-am dus fost cu jos. Ren, dar Ren fugea de mine și m-am dus după el. L-am urmărit până în Da, și n-am atins communication, deloc după am camera intrat aia. în communication. Am o întrebare, Viper și Iren. Există rolul ăla în care poate cineva să se transforme în tine? Da, mor. Skin-ul Da, ăla? da. Nu e shapeshifter. Shapeshifter, Eu da. știu. Bă, Nu, stați-mi, vreau să zic o bă. chestie, vreau să zic o chestie, bă. Bă, deci, Ren, tu ce grad ai? Rol, gen, da? Da, Inginer. grad. Ce ai? Inginer, dar vezi că Nu poți să fii sunt mai doi mult. ingineri, nu sunt doi, a setat unul, nu sunt doi. Eu sunt ăla. Ok. No. Hai, bro, nu mai faci Are nimic. alt- Bă, Ăsta are alt grad, ăsta are alt grad, Aveți n-are alte cum. dovezi? Aveți alte dovezi? Nu. Asta e singura tu. Ok, Bă, hai zic să dăm dăm skip afară să și facem doi șapte. minte. Bă, zic să Cumva. dăm afară și dacă nu e Dumi. Nu, bro. Care Bro, chestia? efectiv vă dă Bă, ce troll, tare. mă. Am fost- Am Bă, fost tare cu bine, Ren. Ronda. Am fost cu Ren. Eram în spatele lui Ren. Bro, n-am Și de unde atins știu deloc noi că boilerul tu meu, ești? acum... Oh De my unde god, votează Șeptaru, și tu tu? ce motiv... Bă, ascultați, Șeptaru, bă, tu ce dovadă ai că ești safe, gen, în acest moment? Păi am fost Ești- cu... am e fost ce cu Gamer bă, Bă, Mario. la Mere, tu puțin. ai fost efectiv în zona kill-ului de la storage, deci Nu, nu ai eu- absolut da, niciun argument. Da, skip pentru mai multe dovezi. Hai, Eu dați cred că skip. Șeptaru, Da, Dați mă skip. Dar Ren, eu cred că skip. Șeptaru, Hai, eu cine? cred că Gata, Șeptaru, minut. ma, L-am avut afălă.
Oricum i-am dat skip. Da, bă, eu sunt. Bă, da, na. Bă, dar e vrea că ți apare că-ți impostor și... Leci. Avem task aici. Bă, în genere asta este... Nu pot să pun trep acolo și... 3 la 316, nu? Da. Mă, o să fac luminile, bă! Dar cum văd ce... Cum văd ce de asta? Ah, ok, a fost... What? Bă! Bă, ce s-a... Bă! Da? Bă, a explodat! Bă, Serios, ești Ren a nebun. explodat! Vere, era cu șeptarul și a explodat odată, Ren! Bă, e Am Dumi! explodat odată. E Dumi, am făcut luminile, eram cu mai mulți. Bă, eram stați cu un mai pic, mulți. stați să vedem. Bă, alo, stați un pic. Avem băgat rolul de ninja. Ninja Da, ajută nu? targetul pe cineva, apoi cu Sau acea poate era persoană șerif, poate era îl șerif. taie, îl omoară. Sau era șerif, da. Ninja sau șerif. Sau era Vreau Dumi. Vreau să întreb o chestie, cine e trapperul? Eu sunt trapperul. Nu știu cum mă enervează. A blocat Dacă mă capcanul. omorâți, sunt... Pic, stați, deci, ai văzut șeptarea animația de kill la Dumi? Nu știu, bro, a trecut Dumi pe lângă el, dar a murit, eu i-am dat report. L-am evitat. Bro, Vere, ai deci- făcut boom. Avem rolul de șerif, care dacă dă kill greșit, moare. Tifu, dacă dă kill greșit, tot moare. Și deja ninja, dacă i-a dat cineva target lui Ren. Și care Cine fază are cu ninja pe sturoiul? Ren? Ulfeanu, e Ulfeanu. Bro, nu sunt Nu, bă, nu, hai ce să dăm, hai să Dumnezeu. dăm skip, Bă, că n-am cât Glumesc, sunt? glumesc, Stați mai hai, o secundă. Băi, stați așa o secundă. Deci mai sunt încă 2 impostori? Au, da. Da. Bă, cred. că- Mai sunt doi impostori. Băieți, vreți să vă dau un anunț? Da. Ia zi. Sunt lawyer, Așa și... Ok. continuă. Doi Clientul lui a impostori, murit? 3... Nu e mort. Deci ești avocatul. Ce dovezi? Da. Adică eu sunt cu impostorii, pe scurt. Păi și da, cine da. zici? De care Da. impostori zi repede. Cine e Sau impostor? liber. Bă, suntem 3-3, putem face egal, gen nu se poate vota impostorii. Genius. Da. Eu cu ea 2 Stați un impostori pic. votăm pe unul. Gamer, nu ți-a dat kick din lobby. Gamer, stai, a ieșit el, stai. Ce timp, Mă scuzați. Bă, ce votăm? Ce facem? Îl Ce votăm tare, tu pe pe... cine ai votat? Hai să-l votăm pe iGamer Mario, pentru că e lawyer și putem să dăm unul afară din start. Nu, eu nu vreau să dau pe... Bă, Bro, dar copil ce lawyer. dat- Nu, Votați bă, pe e Mario, copil, gata. murim toți. E copil, murim. E Efectiv, copil? dați skip. Mai bine Murim murim de la copil. impostor decât la copil. Că dacă Dacă vorbim da, păi copil și- înseamnă că dacă- suntem proști cu capul. Bă, nu omorâți Hai, copilul, că și el nu... Ai văzut ce fac cu copii? Lăsați-l să se joace Fortnite. Da, Mario, du-te Da, joacă. da, lăsați. sigur. Nu, mersi. Ba da. Așa, bă, nu știu ce să fac. Bă, eu aveam trep, eu sunt sigur 100% că aveam trep. Unde aveam trep, mă, în storage, mi se pare că aveam trep, bam. Oh, lăsați-mă să-mi văd trepul, băi băieți și fete, băi băieți și fete. Lăsați-mă, vă rog, eu să-mi văd și eu trepul, să văd cine a călcat în trepul meu. Asta mă, că dacă moare cineva acum am pierdut. Nu? Practic. Mamă, 7 uși și jumate trebuie să deschid. Și acum mi-au kill. Mamă, ce m-a speriat. Bă, ce-am... Bă, Da. Viper ai văzut, da? Da, bă, urât Andrei. Andrei, urât Andrei, A, așa e Viper urât. și Dumi. Eu eram acolo să fac luminile. E Viper și Dumi. E Andrei, Viper și Dumi. Dacă nu mă Andrei, urât ascultați... așa. Bă, da, nu mai am încredere în niciunul de aici, dacă nu mă ascultați că e Viper și Dumi. E Viper și Dumi. Șeptare, ce ai făcut? Șeptare Bă, e dă Viper kill. și Dumi. Bă, Șeptare, vezi că luminile sunt date doar atunci când e săgeata aia cu portocaliu și roșu. Păi de eu Dacă acolo mă nu e, duceam, nu am sunt. deschis 10.000 de uși, că erau toate Aoleu. închise. Bă, Mario, ascultă-mă. Nu, stai, că Mario e cu ei. Da. Da. Bă, cu cine mai sunt aici? Am pierdut deja, că nu mai... Mine. Șeptarul ești Păi da. 3v1. Ești 3v1. Bă, am faele, ascultă-mă pe mine, bă. N-are Crede-mă că sens, așa bă, e. că noi suntem 3 Bă, impostori. N-are sens. impostorilor. Care e impostorul acum, spuneți? Șeptarul. E Șeptarul, Dumi, hai. e Dumi, e Dumi. Hai, bă, Gamer, bă, dă bă, Șeptarul. Dacă nu e Gamer, dacă dă e Șeptarul. Dumi și cu Viper și pierdem. Oricum pierdem, bă, GG's, Bă, ziceți-mă frumoasă odată. Șeptarul, gamer votează Șeptarul.
Bine, bro, votați-mă. Și dacă voi. noi șeptarul, păi Votați-mă pierdem voi. atunci. Da, votați-mă, bun. Bun, foarte Slavă Domnului! Și Felicitări, câștigătorii băieți! anului? Vai Bă, pe dacă- și cu bă, dumine așa. dacă- Bă, băi, bă, rege, N-ați era gândit-o impostor? bine. Bă, și v-am zis din prima What the rundă, bă! trapper? E impostor, dumii! Da, Bun, bă, bă, Dumitrie, gură iubesc, bună. Dumitrie. Da, Prima tu rundă. cel mai- Let's see what is gonna happen next. Doamne, mă, sunt chinuit. Lower. Am fost în lower. Da, să vedem cine e clientul meu, mai ales. Așa. Bloody. Deci, suntem clientul la un Bloody. O să facem. Bă, noi nu trebuie să facem task-uri, nu? Ok. Ok, ok, Deci, să vă zic o Care chestie. faza? Zile. Deci, e un skibidi vampir. Deci, eu mergeam către laborator și era fix lângă mine Viper X și eu murit în fața mea. Și ca idee, eu sunt mayor, de aceea pot să dau double vote și Păi să bă, dau deci putea să report. fie. Bă, Ori putea de să mine. fie ori ninja, ori vampir. Mama, Nu aș știu, râde hai dacă să avem fiu un Evil foarte Guesser aici să-l dea afară pe băiatul. Bă, dar chiar mă, Evil Guesser. Bă, Să avem dar grijă. chiar bine că am zis. Dar poate să fie și Nice Guesser, nu? I think so. Bă, hai să dăm skip, că habar n-avem nimic despre acest. Bă, nu știu. Ok, hai dăm skip. Da, Trebuie skip. dat mai mic ăsta, mă, cu votul. Da. Dacă nu, înseamnă Bă, Alex care stați dă self. un pic, stați un pic. Setare, Hmm? N-am dat self-ul. tu unde ești? Eu sunt în ăla de benzină, îmi făceam chestii. Era butonul de skip. Nu poți da știu skip. ce. Ok. Bă, Alex, unde ai văzut kill-ul? Unde l-ai? La laborator am spus. Și Laborator? atunci, ce, înainte să dea butonul, de ce erai în electrical lângă vent? What the fuck? A, iar e Viper, iar e ăsta, doamne, Dumi. Na, nu Bro, sunt- eu eram Eu sunt lighter. laboratorii. Cum adică Bine. eram în electrical lângă Bă, vent? de ce să mă voteze, mă, pe mine? Bă, taci. Bine, Din motiv. eu dau skip. Am Doar Bine. votați Mario. Bă, bune, nu, doar bă, pe dar skip. mie nu mi-apare butonul de skip, what? Nici mie! Mie. Nici Da, mie. mă, A da, blocat de Da, unul care fiecare- blochează. Fiecare se voteze singur, gen, altfel va fi... Eu l-am Îl votat pe votez pe Mario, din Ulf greșeală. deja. Eu îl L-am votat votez pe pe Ulfu. Dumi, că-l iubesc. Eu M-a pe pus gamer pe mine. Mario. Ok, unul din noi o să iese. Bă! Ce doamne, era impostor! Ia. Hai mulți. Plășc. Bă, mai rău, tu măcar încercam, frate, oricum era impostor, da. A, m-a dat un eram. Bă, dar oare care e clientul meu, mă? Doar eu trebuie să fac task-uri, nu știu ce să fac. Că eu sunt practic neutru de asta. What? Mă, să fie Alex ăsta? Pam, pam, pam. Nu mă să fac eu alea, că nu le face nimeni. Mă să fie Alex. Nu, Dumi. Rafaele, hai că am încredere în tine toate. Ce s-a N-am întâmplat? idee, l-am găsit random pe drum. Lângă Unde pe drum? communications. Unde? Apasă tab, știți de Da, unde? Lângă communications. Vreau să mă duc în electrical În și ce l-am parte? găsit. Stânga, dreapta, pe unde? Stânga. Stânga, gen... Eu eram cu șeptarul, cred. Da. Hear me out. Stânga, lângă communications, există doar un vent sau este mai jos o ieșire care este lângă boiler room. Da, gen, am ieșit din Zici că te communications. pe acolo. Tu ai zis că te duceai spre electrical, dar tu Da, de fapt poate ai avea venit de task la acolo. mâna. Bă, Nu, te-ai nu, dat nu. acolo. Ce căutai acolo? Eram în communications și s-a dat acolo ceva nume și sabotaj. Da. Și vreau să mă duc acolo și ăla stătea acolo, random. Și când m-am întors înapoi, Ce? era mort. Ce task ai avut în communication? Nu știu, ceva de Că tu- groapă, că- nu știu ce trebuie să faci. Cât a durat? A durat ceva timp. Dar despre ce era Adică vorba, cam bro? cât timp noi am rezolvat ăsta, nu? Da, că am fost acolo și m-am blocat Mi se în pare ceva track. Ascultați-mă un pic, mi se pare un pic suspect, adică el era în communications și gen, el a dat report la kill după ce am terminat noi de făcut sabotajul. După gen, la după ce- Nu știu, mi se pare un pic suspect. Eu dau skip. Da, n-am nicio dovadă. Mamă, dar că suntem detectivi. Mamă, l-a votat pe Dumi. Bă, care le-a, bă, Viper, deci nu votez, băi, nesimțit.
Mai primul. Leții. Bă, dar stai mă că eu trebuie... Stai că am scris aici. Mi se pare un pic ciudat că eu sunt lawyer, dar tot țin cu culemeții, adică na. Deci practic sunt un al treilea impostor. Iar a dat sabotajul, iar, bă. Stai că mă duc acolo să ajut. Gata. Așa, dar eu nu știu practic cine e acea persoană. Sunt în O2. Bă, trebuie să-mi joc bine și asta. Rolul. Mamă, ce frumos se aude clean! Clean. Asta e. Bine, mă, băieții! GG! Bine, mă, Ampaele! Eram avocatul tău.